Salutări lume, eu sunt Gamerul Infinit și vă invit să urmăriți dacă da, știu, m-am tuns, nu-mi place am timp pe cealaltă, dar știm cu toții că am început școala. Dar din păcate asta e, trebuie să fim frumoși. Și oricum, dacă apreciați așa, dacă apreciați canalul meu, se poate să fac filmul care v-am promis că o să-l fac. Bun. Până acum am 4 subscribe-uri și nu cred că o să mai înaintez, fiindcă dacă nu mai dați subscribe-uri,